Ia uite în perechiere, mâncați și aici. Stai mă, tati, că ai luat ceva aici. Stai, Păi mă, de ce crezi că s-a culcat aia, mă? Stai că m-am înțepat în mână. Lasă-mă, că nu doare pe mine capul. Are un țep de la aici. Stai puțin că ai un țep aici. Ai luat arici de aia, nu? Mai vine unul. Uite ce apă face. Să mă zici că da seamă. Ce-ai dat drumul, firea al dracu? Ăsta ejaculează, bă. Tu nu ai vrea să vii la mine, firea al dracu. Mamă, cât ai bostanul, are mâncați-și. Ia băga în anau, na. Ia-l dracu, da. La pui, da, da. Stai, mă. Mamă, da. Ciupi, mă. Ia-te de jos, dă-te jos, dai. Jos! Jos, mă! Acum vrea și asta. Aline, Aici ai locul de... Mândru merg pe Ia-mă că m-a ciupit de mână. Stai că vine și o trage și luați. Îți dai seama că are treabă. Ăla din spate, mamă. Ce, t-ai și filmat? Filmez acum. L-ai filmat mai devreme? Dragostea, da? Băi, dar ce popalea! Ce te uiți, bă, așa la mine? Uite, dracu, ce mândru ești. Da, mă, da, e pentru prezentare la film, știi? Hai, culcat. Aude cât de ea curs acolo, maclavaizul ăla. La cât o face, îți dai seama că trebuie să bage material. Bă, da, ce mare, bă, mâncă ăla. Cu ce mers are? Asta e de ea, mă, e femelă, mă. Da, e femeie. Uite, ăla e mascul, dracul ăla, mă. Astea, uite și ăla, ăla. Și ăla negru e mascul. Ăla din cușca e ălaltă, în țarcul ălaltă. Uite, mă, ăsta. Bă, dar ce-am prins-o, bă, dracu? Te dau la trut? E frumoasă, dar... Unde e, mă? Poneiule, tu unde ești, tată? Ia dă-mă să vedem ce mai faci tu pe acolo. Hai! Hai! Hai la tata, hai vin aici, hai! Hai vin încoace, hai, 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 hai! Și ție ți s-a ridicat mătărângă? Ce faci? Ce dracu, te-ai împiedicat? Nebunule care ești. Bă, dar ce mi chemă săracu?